Salutare și bun venit la un nou tutorial PHP. Numele meu este Mihai, iar astăzi o să vorbim despre bucle. Buclele sunt folosite pentru a executa un anumit cod de un anumit număr de ori, iar acest număr poate fi definit fie de elementele unui array, fie de o anumită condiție. Hai să ne uităm și la câteva exemple ca să înțelegem mai bine. Avem aici un array cu 3 elemente și valorile București, Pitești și Ploiești. Dacă am dorit să accesăm doar un singur element din acel array, așa cum am arătat și în tutorialul anterior, folosim sintaxa pe care o vedem aici, numele variabile și între paranteze drepte numele cheii pe care dorim să o accesăm. Și observăm că funcționează foarte bine. Dar dacă dorim să accesăm fiecare element din acel array și să executăm un anumit cod pentru fiecare element, putem folosi această sintaxă. For each, numele variabilei pe care dorim să o accesăm, cuvântul cheie as, și o variabilă nouă în care vom stoca pe rând fiecare valoare din acest array. Și haideți să salvăm codul să vedem ce se întâmplă. Observăm că a luat fiecare valoare din acest array și a executat acest cod. Haideți să ne uităm și la un alt exemplu. Avem aici un array cu o structură asemănătoare. Doar că pentru chei, în loc de numere, avem de data aceasta capitală și oraș. Ceea ce dorim noi să facem este să afișăm fiecare element, dar în loc să afișăm doar valoarea, așa cum am făcut în exemplu anterior, afișăm și cheia din acest array. Pentru a realiza acest lucru folosim următoarea sintaxă. For each, numele variabilei pe care dorim să o accesăm, cuvântul cheie as și de data asta în loc să definim o variabilă, definim două variabile. În prima va fi stocat numele cheii, iar în a doua variabilă va fi stocată valoarea acelei chei. Hai să salvăm și să rulăm acest cod și observăm că ne-a fost afișată cheia, urmată de valoare, separată de această liniuță de aici. Cam atât despre aceste tipuri de bucle. Bineînțeles, putem să executăm în interiorul acestor acolade, nu știu dacă le-am menționat mai devreme, da? Codul pe care dorim să îl accesăm pentru fiecare valoare din acest array trebuie delimitat de aceste acolade. De asemenea, avem și notații mai scurte, cum am văzut și în cazul condițiilor. Putem să folosim două puncte și pentru a finaliza folosim end for each. Și observăm că acest cod funcționează la fel de bine. De asemenea, ca și în cazul condițiilor de tip if, dacă avem doar o singură instrucțiune de executat, nu este nevoie să mai folosim acele acolade, putem să scriem în linia următoare sau chiar în aceeași linie, da? Și funcționează la fel de bine. În schimb, dacă avem două instrucțiuni, observăm că în interiorul acestei bucle doar prima instrucțiune a fost inclusă, da? Dacă adăugăm acoladele, sunt incluse ambele instrucțiuni. Este echivalent cu codul de mai devreme, doar că avem o instrucțiune în plus care este executată. Hai să trecem mai departe. Am văzut cum putem folosi buclele de tip for each. Acum hai să ne uităm și la cele de tip while. Buclele de tip while sunt executate atâta timp cât această condiție pe care o specificăm în interiorul parantezelor este adevărată. În cazul nostru avem aici o variabilă i cu valoarea 0 și condiția, atâta timp cât i este mai mic ca 5, să se execute ce se află în interiorul acoladelor. În cazul nostru să afișeze numărul i urmat de o linie nouă. Și pentru a schimba valoarea acestei variabile i, folosim simbolul de incrementare pe care vi l-am arătat și în tutorialele anterioare. Mărim de fiecare dată când acest cod este executat, valoarea lui i crește cu 1. Hai să executăm acest cod să vedem ce se întâmplă. Observăm că ne-a afișat aceste numere 0, 1, 2, 3, 4. Ce s-a întâmplat? A verificat această condiție, da? Atâta timp cât i este mai mic ca 5, să execute acest cod. I avea valoarea 0 și a verificat condiția. 0 este mai mic ca 5, așa că a executat acest cod, a afișat valoarea 0 și apoi a incrementat valoarea lui i, i devenind astfel 1. Apoi a verificat din nou condiția, i cu valoarea 1 este mai mic ca 5, da? A executat din nou acest cod și a afișat 1. La fel și pentru 2, 3, 4, iar în momentul în care i era 4 a fost incrementat, a devenit 5
Această condiție nu a fost respectată, a devenit falsă și s-a oprit execuția acestei bucle. Dacă modificăm valoarea din această condiție, să spunem 10, observăm că de data asta merge până la 9. Dacă dorim să se execute și pentru i egal cu 10, folosim pur și simplu marcatorul mai mic sau egal. Dacă nu am avea acest simbol de incrementare aici, i-ul nu și-ar mai schimba valoarea, această condiție ar fi tot timpul adevărată. Astfel, bucla ar fi executată la infinit, da? Ar fi executată în continuu și pagina nu s-ar încărca, pur și simplu ar rămâne în continuu în încărcare, iar procesul respectiv ar rula atâta timp cât este limita de executare a unui script PHP. În general, acea limită este de 30 de secunde, în cazul în care nu sunt schimbate setările serverului. Haideți să trecem la un alt exemplu și să ne uităm la această sintaxă for. Este o sintaxă asemănătoare cu aceasta, doar că este scrisă puțin diferit și haideți să vedem cum o citim. Observăm că în loc să definim i-ul în afara parantezelor, așa cum facem aici, îl definim în interior, urmat de punct și virgulă, condiția pe care dorim să o verificăm, care este asemănătoare cu aceasta de aici, da? Și ce dorim să se întâmple de fiecare dată când codul din interiorul parantezelor este executat. Și dacă ar fi să rulăm acest cod, observăm că obținem același rezultat ca și pentru while. Singura diferență este că, pentru exemplu pe care l-am prezentat noi, singura diferență este că această structură este puțin mai aranjată. De asemenea, putem schimba valoarea pe care definim i. Nu trebuie neapărat să fie 0, poate să fie și 2. Și atunci pornește de la 2 și merge până la 4. Un alt lucru care putem face este nu doar să incrementăm, putem și să decrementăm această variabilă folosind acest simbol minus minus și să zicem că avem aici i cu valoarea 10 și atâta timp cât i este, să zicem, mai mare ca 5 de data aceasta, să se execute acest cod. Și observăm că de data s-a pornit de la 10, i-a scăzut valoarea 9, 8, 7, 6, iar în momentul în care i a devenit 5, această condiție a devenit falsă și s-a oprit bucla. Haideți să ne uităm și la un alt exemplu, să vedem ce putem să facem atunci când dorim să oprim execuția unei anumite bucle. Și avem aici un exemplu. Mai întâi haideți să vă explic și ce se întâmplă. Observăm ca și în exemplu de mai devreme că avem i definit cu valoarea 0, condiția să fie mai mică a 7 și se incrementează de fiecare dată când bucla este executată. Observăm că avem aici funcția echo să ne afișeze valoarea lui i. Aici avem o condiție, dacă i este mai mare ca 2, să continue bucla și din nou funcția echo să ne afișeze o linie nouă. Acum să vedem ce face acest continue. Acest continue oprește, ca să zic așa, execuția buclei în care ne aflăm. Haideți să rulăm codul, să vă explic mai bine. Observăm că a luat pentru fiecare valoare a lui i, ca și în exemplu anterior, este egal cu 0. Această condiție a fost adevărată. A executat bucla, a executat acest echo, a sărit peste acest bloc deoarece i era mai mic ca 2 și a executat acest echo. La fel și pentru valorile 1 și 2, dar în momentul în care a ajuns la valoarea 3, această condiție a devenit adevărată și a intrat în acțiune acest continue. El a oprit astfel execuția buclei, iar codul care s-a aflat de desubt a fost ignorat. De asemenea, dacă aveam aici, spre exemplu, altceva să facă, nu doar să afișeze o linie nouă, să afișeze și o liniuță. Da? Observăm că pentru valorile 0, 1 și 2 a afișat această liniuță, deci acest cod a fost executat, dar când a ajuns la valoarea 3 și această condiție a devenit adevărată și a intrat în acțiune acest continue, execuția s-a oprit aici, da? Și a trecut la următoarea valoare. Dacă dorim în schimb să oprim execuția buclei definitiv, în momentul în care ajunge la 3, spre exemplu, să nu mai execute nimic, putem folosi acest break pe care l-am văzut și în tutorialul anterior la switch și observăm că
Acest break a rupt practic această buclă și în loc să ignore acest cod, au oprit și executarea buclei respective. Da? Dacă ne uităm, vedem că a luat valoarea 0, această condiție a fost falsă, da? Deci acest break a fost ignorat și codul a fost executat, dar în momentul în care a ajuns la valoarea 3, această condiție a devenit adevărată și acest break a intrat în acțiune și a oprit executarea buclei, codul de sus fiind astfel ignorat. Cam atât pentru tutorialul de astăzi. Sper că ați înțeles ceva din tutorialele anterioare, sper că ați înțeles ceva și din tutorialul de astăzi. Dacă doriți să vedeți mai multe videouri pe acest canal, nu uitați să apăsați butonul de subscribe. Dacă aveți sugestii pentru tutorialele viitoare, lăsați un comentariu mai jos. Apăsați butonul de like dacă v-a plăcut acest video. La revedere!